Hai să vedem noi ce avem aici. Am crezut că e omologarea, dar nu e omologarea. Ce avem noi aici? Avem niște șuruburi. Avem colierul. Intermediara. Avem intermediara. Și acum să vedem ce avem. Opa! Ce avem noi aici? Opa, așa. Ce-i ăsta aici? Ce-i ăsta aici? Ăsta trebuie scos. Bro, muiștii. Bă, ăștia i-au dat sudură. Tu-i în gură să-i fut. Tu-i în gură să-i fut de polonez. Tu-i în gură să-i fut de polonez. Cum să-i dea, mă, sudură? Băga și ar pula în măsă. Păi și eu cum îl scomă de aici? Tu-i în gură de polonezi. Bă, pentru asta trebuie să o trimit înapoi. Ai, naiba ei.